ieșesem, am fost militar în termen. Am făcut prieteni buni care mențin relația chiar până acum la curent. Nu n-a să uit niciodată. 31 decembrie 2010, eu sunt militar în precontract, am fost armat. Deja am fost și ca instructor la centru de pregătire de lideri inferiori, nivelul 1 și nivelul 2. Exerciții care au fost petrecute în țară, practic toate USS-urile care au fost petrecute de batalion ca operator radio, deja mai târziu, deja ca persoană care ghidează la alte unități, iarăși pe linia serviciului comunicație și informatică. Majoritatea timpului de vară am petrecut-o la poligon, prin cu batalionul, lucrând iarăși cu, dacă ține domeniul de comunicație și informatică. Pentru mine asta este interesant, nu e așa de greu. Dar dacă lucrul îți place, asta nu este lucru, este un hobby foarte bine plătit. Activând în armată, am avut posibilitatea să mă duc la cursul de limba engleză, intensiv, jumătate de an. Am studiat limba engleză și iarăși datorită la faptul că am avut rezultate bune de limba engleză, am fost selectat pentru cursul în Statele Unite. Pentru orice militar în Armata Națională este o cheie de aur, cunoștință limba engleză. Se deschid multe uși și ai multe oportunități pentru a aplica la cursuri diferite în afara țării. Datorită serviciului meu activ în Armata Națională am avut posibilitatea să călătoresc prin lume. Răsluând și Libanon, Kosovo, România, Germania, Statele Unite. Desigur, a fost o experiență foarte frumoasă și interesantă. Am văzut lumea, am văzut cum trăiesc alți oameni din alte părți. Și desigur, a fost un schimb de experiență între mai multe națiuni. La moment am fost în 3 misiuni internaționale, 2 în Kosovo și una mult în Liban, când m-am întors în august anul acesta. Diferența printre primele 2 și misiunea din Liban a fost că cei că în Liban au plecat deja ca la funcție de comandant de grupă. Când lucrez cu oameni este greu, mai ales când este o situație de stres. Stresul de oboseală, de puțin somn, de călduri, ziua și de frig noapte. Este greu, dar a fost o experiență foarte bună și cred că pe viitor o stărui să evit greșelile care le-am avut mai înainte și să mă perfecționez. Militarii care pleacă în misiune trebuie să fie gata ca să se confrunte cu orice situație care poate apărea în area de operație. Cine citește o carte și știe că știe tot, nu știe nimic. Cine a citit multe cărți, începe să înțeleagă că el știe foarte puțin și trebuie să mai studieze. Mă socot profesional în domeniul comunicației și informatică, dar de la altă parte sunt alte puncte unde eu sunt mai slab și trebuie să mă perfecționez. Cariera militarului, în genere, cuprinde o perfecționare continuă. Trebuie lucrat cu oamenii. Pentru a preda, a transmite cunoștințele și experiența, ca pentru viitori care să vii din urmă mea să fie mai ușor. Deoarece este foarte greu când mergi prin necunoscut, pas cu pas, e foarte încet. Dar, în schimb, dacă este cineva care te ghidează și îți luminează calea, e cu mult mai ușor. Consider că calitățile umane și profesionale care ar putea să mai caracterizeze este inteligența, răbdarea, disciplina, conduită personală și ca să fie un exemplu personal pentru subordonați și pentru colegii de serviciu. Familia militarului trebuie să fie mai o leacă mai puternică decât familia la civil, deoarece din cauza la absență lungă a soțului sau soției, este foarte greu de crescut, dar pentru a menține această balanță trebuie să fie o relație adevărată. Dar pentru, am o părere mie un pic, pentru a crește nivelul, trebuie să ai încredere în soții și ea trebuie să aibă încredere în tine, o încredere reciprocă pentru ambii, pentru a fi cu succes. Și nu uităm de tehnologiile înalte care sunt la moment, tu poți să vorbești cu copilul și să faci lecții și la distanță, nu numai decât să fie alături. Oricum e diferență, da, este posibil. Când sunt prezent acasă, mă strâng întotdeauna cu fata, teme pe acasă, ne ducem la plimbare, ne ducem la dansuri împreună. În timpul când eu sunt prezent, mama se mai odihnește un pic. Că pe urmă, dacă eu plec, rămâne tot pe partea ei. Mă strâng să compensez aceste perioade de absență în care au fost închiderea de serviciu. Armata este o școală vieță. Deci chiar și în cercul familiei, noi trebuie să dezvoltăm la toți copiii noștri
un caracter puternic, ca să fie independenți, să fie responsabili și să înțeleagă ce este bine și ce este rău. Dacă copilul să cunoască chestia asta, va fi foarte ușor pentru ca să se activeze deja în orice domeniu, nu mai vorbim de armată. În familia mea nu a fost, a fost o legătură foarte prietenoasă și adorabilă. Pentru mine, a fi un militar ar însemna să fie un exemplu pentru cei care te înconjoară.